Lipa a venit astăzi împreună cu întreg lotul, nu? Zic bine? Nu e tot lotul, nu? Un sfert. Un sfert din lotul de, cum îi spun, de canotaj, nu? 10, ca să nu fac 13 bucăți. Că nu te las eu să faci. Așa, nu mă lasa să fac vreo gafă. Avem o performanță istorică. Ce am câștigat? Să spună ei, te rog. Să spună ei? Ia să spună ei. Ce am câștigat? La microfon! Aur. Aurul la Europene! Yes! Fusese domnul Octavian Belu ceva mai devreme și vorbeam de gimnastică și de performanța în gimnastică și iată că avem performanță și în canotaj și asta ne bucură foarte, foarte tare. Știu că la un moment dat lotul de băieți nici măcar nu mai exista, era desfințat și cu atât mai mare cred că este bucuria acum când ei sunt atât de sus, nu? Bucuria este enormă și așa cum am declarat în toate interviurile mele, pot să spun că sunt un președinte fericit, sunt mândră de această generație de copii dornici de performanță, determinați, deștepți. Deci, nu-ți mai încap în piele. Nu mai încap în piele, dar sunt foarte, sunt foarte mândră de ei. Foarte tare. Cred că nu e, n-a fost un drum foarte, foarte ușor. Cred că e multă, multă muncă în spate, rigoare. Drumul performanței nu este ușor, dar cine ajunge acolo și reușește să ajungă la un nivel, este, așa trăiește niște satisfacții enorme, satisfacții de bucurie, satisfacții de mândrie și merită, toate sacrificiile merită să le faci pentru a ajunge pe podiumul european, mondial, olimpic. Drumul, da, drumul este lung, da, dar vorbiți... eu nu vreau eu să vorbesc, vă rog să vorbiți cu ei, da? Vorbiți cu mândrie de mamă, dacă eu tot vorbesc. Pentru că... Asta vreau să vă întreb, dacă exact ca pe niște copii, ca pe proprii dumneavoastră copii, dacă așa-i priviți și așa-i și tratați. Păi băiatul meu este mai mare ca vârstă, ca acești campioni europeni, da? Sunt și două fete, mezinele echipei de O+1, care Bravo. Sunt mai mici decât vârsta Bravo. Băiatului meu. Dar, în general, în fiecare an suntem... cea mai tânără echipă, cea mai tânără echipă, tot așteptăm să se coacă, cum s-ar spune, dar veșnic suntem tineri, așa că și tinerețea are avantajul ei și au pornit pe un drum extraordinar de frumos și eu le doresc din tot sufletul mult succes și să se bucure la jocurile olimpice de performanța realizată. Doamne ajută, și pentru că spuneați că sunt și multe sacrificii, Șerban, s-a dus chiar acolo între ei. Nu știu de ce nu te-ai dus la fete și te-ai dus în colțul ăla unde sunt băieți, acolo trebuie să vreau să eu. Aflu despre dieta lor, că am înțeles că trebuie să țină dietă ei și... Și am zis, nu, doamna, nu? Cum e cu dieta, e bine? Da, e eu am o bine. Întrebare, am o curiozitate. Eu știu cum am ajuns la acting, m-am împiedicat, am căzut în tramvai și am căzut în clubul de acting. Voi cum v-ați apucat de sportul ăsta? Păi... A trecut doamna antrenoare Mariana Maleș pe la liceu și de acolo a început totul. V-a invitat la club? Da, ne-a măsurat acolo, ne-a invitat la club și de acolo a început totul. Deci unul așa cu fizicul meu de vrabie n-are nicio șansă acolo, nu? La început nu se poate spune așa. E greu ceea ce faceți voi și asta necesită foarte mult antrenament, nu? Da, trebuie foarte multă muncă și dăruire. Dăruire, asta înseamnă... Antrenamente peste antrenamente. Da, foarte multă muncă, kilometri, forță, tot ce se poate. Noi ca și navigatori vă admiram foarte mult când ne întâlneam pe lacul Sudghiol, îi vedeam, uite-i, mamă, și erau toți mari. Aoleu, dacă iese vreun, scandal pe ei, chemăm. Mari, tăteam la umbra lor, înțelegi? Băieții ca băieții, Șerban, că ei mai sunt obișnuiți cu efort fizic, dar fetele... care e vorba aia, sacrifică anii ăștia de tinerețe când ar putea să facă... Nu! Ce are, mă? Astfel îmi facem noi evenimente aici. Eu sunt nou la emisiunea asta, să știți. E normal, îl ții tu bine? Ești suficient de puternic? Da. Poți să-ți ia ăla? Ziceți, fetelor, cât e de greu? E greu pe cât e de frumos. E mai mult frumos decât greu, da, nu? E mai mult asta frumos decât zici. Greu. Și cum au spus și băieții, și noi am început performanța cam la fel, prin selecționarea de către antrenori.
venit la școala generală, liceu, măsurat și tot începe ca o joacă. Te duci la club, vezi cum stau lucrurile, o săptămână, două, trei și tot începe ca o joacă. După aceea... După aia ajungi să faci performanță. Din ce în ce începe greul. Încep să câștigi medalii. Așa te face mai responsabil. Sunt dar curioasă, ce curioasă, da. Da, am o curiozitate, vreau să știu eu cum e atmosfera înainte de o competiție în bărcuța aia voastră. Ce vă spuneți, ce vă șușotiți, ce vă încurajați, nu știu, ce vă transmiteți una alteia acolo? Hai, dă din casă un pic. Păi, în barca de 8, încurajările încep de la cârmăcită, de la Daniela. Așa? Ce ne zice Daniela? Cine e Daniela? Daniela, aici? Da, că eram curios. Ea e mică aici, cu siguranță nu suferă de insolație la câtă umbră fac fetele. Fostă gimnastă-i Daniela, înțeleg, nu? Serios? Fostă gimnastă? Fostă gimnastă, da. Bravo! Și urli mult pe barcă? Nu foarte mult, atât cât este nevoie. Vă că ești puțin răgușită, poți să-mi exemplifici cum îi încurajezi? Cum le încurajezi pe fete? Sunt și în urma unei răceli și de asta se datorează și răgușeala. Nu este strigătul care îmi dăunează mare problemă. A, deci nu ești așa de rea să înțeleg că strigi la ele. Haide, haide, bag o dată! Ei, ca să fii rău, nu trebuie doar să urli. Trebuie să spui exact ceea ce, ce trebuie. Ce? Ce? Spune-ne ce? Da. Eu vreau să știu ce. Vorbim de încurajări și cred că e vorba doar de încurajările care sunt cele mai simple, pentru că de cele mai multe ori cam ele ajută cel mai mult, dar să le păstrăm pentru noi. Dar un strigăt de luptă, un strigăt de luptă aveți? Au, au, au! No. Eu numai pe ăsta-l știu de la Dinamo, îmi pare rău. Fetelor, dar voi sunteți prietene, adică sunteți colege de echipă, lucrați acolo pentru binele echipei, dar dincolo de asta, voi vă întâlniți, ieșiți în oraș, aveți și alt gen de activități decât cele profesionale, să le spun. Păi nu avem cum să nu fim prietene, pentru că noi stăm în cantonament aproximativ 11 luni din 12, locuim într-o vilă în care, vila așa o numim noi, e căsuța noastră, în care stăm cu toții și nu ai cum să nu fii prietene, nu ai cum să nu te înțelegi cu colegele, pentru că altfel nu ai face echipă. A, dar cred că vă mai și certați din când în când, de una de alta așa. Cam de la ce vă luați, dacă e să vă luați vreodată? Nu ne certăm. Lucrurile pe care ne spunem sunt strict legate de antrenamente, dacă o facem, iar asta rămâne pe apă, ce e pe mal este pe mal. A, asta este foarte frumos, vezi? Fair play-ul și asta trebuie respectate întotdeauna, nu, doamna? Așa este și știi cum e? Dacă nu există și această nemulțumire în urma antrenamentelor, cum ai putea mai bine? Totul merge perfect. Ele sunt necesare, ele trebuie să fie prietene pe mal, dar adversare pe apă, pentru că știți cum se zice, concurența naște performanța. Și cu cât sunt mai adversare la antrenamente, cu atât și timpii scoși vor fi mai buni și le vor duce către medalii. Deci... Doamne ajută! Ce urmează asta o să ne spuneți? Bănuiesc că vă pregătiți și pentru competițiile următoare. Vă spună ei ce urmează, că urmează un examen enorm de greu pentru ei, dar ei sunt obișnuiți, nu sunt la prima încercare de genul acesta. Își doresc cu toții să fie acolo sus pe podium și... Doamne ajută! Și eu cred că o să și reușească. Un secret mi-a spus doamna Elisabeta, am înțeles că... Cum o cheamă pe cea de-a patra, de acolo, din coloană? S-a numărat singură, repede. Cum o cheamă? Ce? Ai spus de vârstă, uite, 18 ani. 18 ani și a luat bacalaureatul cu 9,50 și ceva. 9,55. Deci, practic, avem timp și de învățat, și de antrenamente, și de tot ceea ce trebuie, nu? Și am 19 ani, nu 18. Ai, scuză-mă, nu n-am vrut să... Adică cumva a vrut să ne spună că... Adică a vrut să spună că este bătrână. Dar noi ce să mai zicem, doamna Elisabeta, aici? Nimic. Eu mereu, când vine vorba de discuțiile astea legate de vârstă, mă tot fac... Tot timpul te fofilezi. Da, mă fofilez, mă fac mică. Mă emoționez cum ar veni, dar mă emoționez mai tare când văd campion pe care vreau să-i mai aplaudăm încă o dată împreună. Și să le urăm baftă pe mai departe, pentru că au mare, mare nevoie. Corect, așa este. Eu vreau să o întreb pe cârmăciță exact. Ia. Ce faci? Eu am aici o treabă cu ea, nu știu dacă te-ai prins. Ce faci tu pe barcă, exact? În primul rând, direcția. Așa. Și apoi încurajări și corectări.
atât cât corectări. Adică corectări cu privire la direcția în care se... Nu, nu, nu. Este vorba de corectările tehnice, de mișcarea pe care o fac colegele mele. Mai sus bancă. Brațele, mai jos sau ce? Aproximativ. Că nu mă pricep, aproximativ. Întreb spune-le, ca un neștiutor. Spune-le ca să știm și noi ăștia mai mici dacă avem vreodată vreo șansă să mergem pe vreo barcă de genul. E că e limită de vârstă dacă mă întreb pe mine. Asta nu aveți. Sunt barcă, speciale. Ori nu aveți șansă să stați în ea. Și sunt, da, sunt speciale canotajului și poate că ar fi mai greu să se înțeleagă acum așa, destul de rapid. Poți să te întreb ce înălțime ai? Am 1,50 m. 1,50 m. Vrei să zic ceva? Ea ar fi un foarte bun PR pentru că nu dă nimic din casă, nu ne zice ce le urează acolo, nici ce corecțiile secretoasă. Le spune că ar să fac. Da, secretoasă. Ar fi un foarte bun PR. Nu dau din casă, dar o să explic puțin care este rolul cărmaciului într-o barcă de 8+1. Care... Numai vreau să ne spuneți toate astea pentru că wow, avem... 7 medalii la europene la canotaj. Asta pentru mine este o mare, mare știre aici la prietenii de la 10. Dar sunt convinsă că și colegii noștri de la Observator 13 ne-au pregătit știri foarte importante. Îi spun chiar acum bună ziua Andreei Țăpan. Ce ne-ați pregătit pentru astăzi, Andreea? Bună ziua, Diana! Iată ce vedeți la ora 13. După 3 zile de căutări, bărbatul suspectat că ar fi furat arma în timpul protestelor de vineri a fost prins. Bărbatul a fost reținut pentru 24 de ore, iar astăzi va ajunge în fața judecătorilor cu propunere de arestare preventivă. Atacând fiorător la Londra, un individ a intrat cu mașina în plin în câțiva pietoni chiar lângă Palatul Westminster. Parlamentul și stația de metrou au fost închise imediat. Autoritățile au anunțat în urmă cu scurt timp că tratează incidentul drept un act terorist. Orașele se golesc încet încet, începe mini-vacanța de Sfânta Maria și parcă toată România se mută la mare. Cu toate acestea, dar și cu alte subiecte, vă aștept la Observator. Diana, înapoi la voi acum. Mulțumim mult, Andreea, să ai o zi minunată. Minunată cum am avut-o noi astăzi cu atâția campioni aici, pe care îi mai aplaudăm încă o dată. Merită aplauze peste aplauze. Rămăsesem de vorbă cu doamna Elisabeta chiar înainte de pauza de publicitate. Care este rolul cărmaciului? Că ați zis că ne dați un pic din casă și ne spuneți despre casa, Daniela. Din casa mea, nu din casa. La microfon, vă rog. Deci din casa mea, nu din casa lor. Exact. Dar ca să înțelegeți ce înseamnă rolul cărmaciului în barca de 8+1. Poți să ai o echipă extraordinar de bine pregătită, dacă nu ai un cărmaci pe măsură, cu siguranță că este foarte greu să treci primul linia de sosire. Cursa în canotaj se desfășoară pe 2000 de metri. Imaginați-vă că mai ne împiedicăm și de vânt și de ploaie și vânt lateral și vânt contră. Și valuri făcute de alții și tot. Valuri făcute de alții și niciodată nu ai 8 sportivi într-o barcă perfecți care corect. Să fie să aibă aceeași toți, putere, exact. Toți identici, da? Și atunci toate aceste lucruri cărmaciul trebuie să le simtă. Okay. El trebuie să știe cum duce barca în linie dreaptă, pentru că dacă tragi 2000 și, nu știu, 10 metri, 20 de metri, deja iarăși sunt niște piedici în calea performanței. Și atunci nu mai spun că și încurajarea echipei, ea de la numărul 1 și până la numărul 8 și într-o cursă de 2000 de metri, când mergi cioc la cioc cu adversarul, trebuie să ai și un psihic foarte bine antrenat. Astfel, ca să poți să reziști acestor presiuni, trebuie să spui tot timpul echipei ce loc se regăsește, că altfel vă dați seama, 8 fete să facă stânga-dreapta. A, și le spui, suntem pe 2. Să se uite după adversar. Iarăși nu este bine, pentru că toate aceste lucruri te trag înapoi. Doamna Lipă, pentru părinții care se uită acum la noi, care văd copiii ăștia frumoși, văd performanța și poate și-ar dori să-și orienteze proprii copii către acest sport, sunt curioasă, începând cu ce vârstă putem să-i aducem la canotaj? În ultimii ani, să zic așa, vârsta a scăzut. Avem copii pe care îi aducem în urma selecției antrenorilor și a cluburilor de la care ei provin.
de la 12 ani, 13 ani, 14 ani, încep cu o joacă și din ce în ce, cei așa care, cum povesteați. Da, cei care sunt făcuți pentru marea performanță, că poți să aduci 100 de copii, dar asta nu înseamnă că toți 100 vor ajunge mari campioni.